Nu cred. Eu vreau să fac o mărturisire. Sincer, dacă e să cad, să-mi pun în pericol viața și sănătatea, să știți că am făcut-o pentru emisiunea Caionați. Teorema lui Tales. Două linii cotangente care nu se întâlnesc niciodată. Dumnezeu a ținut cu noi. Trebuia să filmăm și ecranul de la telefon. Această trotinetă oficial nu are baterie. Vrei să mergem să căutăm o trotinetă? Hai să căutăm o trotinetă. Unul la mână că m-ai băgat în nămol și dacă e să pic, o să arăt ca un porc și trebuie să mă duc acasă să mă schimb. Și doi la mână. Nu putem noi să... Să trăiți. Hai să mai încercăm o dată și dacă nici asta nu are baterie, eu nu mai fac. În episodul 3, episodul de săptămâna aceasta, ne cântă Emma. Aflăm cât de toxică este relația fetelor cu Instagram-ul. Sunt tipul roman așa pe Insta, dar nu mă cunoștea, doar din poze. Dar și cât de des înjură băieții. Ce treaba? Am venit să agățăm Uzi, ce ai, mă? În ce ar investi ei niște bani? criptomonede. Bă, toți, mă, v-a luat! Să procedem către distracție. Caionați 3. Find a way out. I never thought I'd hear my heartbeat so loud. I can't believe there's something left in my chest anymore. But goddamn, you got me in love again. I used to think that I was made out of stone. I used to spend so many nights on my own. I never knew I had it in me to dance anymore. But goddamn, you got me. Salutare doamnelor și domnilor. Doamnelor și domnilor, încă o vară incendiară. Într-adevăr o vară incendiară, doamnelor și domnilor. Ce bei? Mamă, dă-i drumul de aici. Zincoa, vrei să-ți dau eu 1.000.000 să pleci? Ai? Zi, frățiorul. Salut, Sabin, nu? salut. Sabin, nu? V-am văzut emisiunea pe TikTok. Nu, Cătălin. Nu, Sabin, tu erai. Nu, seamă că n-am văzut bine. Auzi, dar tu ai masă pe aici, pe undeva? Nu, eu am venit doar ca să-mi iei tu interviu, ca să apar pe TikTok, că îmi doresc mult să apar pe TikTok. Hai, vină încoace. Vreau să te întreb cât e de dificil, în primul și în primul rând, să cânti muzică emotional într-un club, că bănuiesc că ai mai făcut treaba asta. Cât e? Cum e? Păi depinde, că eu încerc în general să păstrez un soi de contrast, adică chiar dacă versurile sunt emotional, totuși să existe o forță, știi? Pe care să o simtă și oamenii și să o simt și eu și atunci să fie show. Și atunci cumva cred că filmul se duce mai departe fix din cauza asta, știi? Că oamenii simt contrastul ăsta și le au pe ambele deodată. Ai plâns vreodată pentru că ai simțit că ai avut un concert prost? Nu, pentru în cazul în care se întâmplă ceva rău, sunt puțin narcisist așa de fel și încerc să zic, bă... A fost problema la ei, a fost un public rău? Nu, încerc să mă gândesc care mi-au fost problemele și minusurile, le dăm acolo cu check frumos și mergem mai departe. Cât e de dificil să-ți faci filmul într-o industrie în care să zicem că tu nu cânti chiar ce se cere cumva? Păi depinde ce așteptări ai. Cumva. Okay. Ideea e să existe răbdare. Adică eu cred că e doar o chestiune de timp și de răbdare până la urmă și să fii și recunoscător pentru, nu știu, comunitatea care s-a creat deja. Cred că e super important asta. Oamenii care te cunoșteau dinainte din underground cumva, crezi că te-au judecat când ai trecut în mainstream? Unii posibil, da. Dar înseamnă că n-au fost true cu mine. Fii atentă, hai să facem un smash or pass, așa, repede. Dăm o dans, smash or pass. Smash! Tudor Chirilă, smash or pass. Smash. Domnul Adi Despot. Smash. Cum faci față hate-ului? Cum ai făcut în fața hate-ului de-a lungul timpului? În primul rând, n-ai cum să mulțumești pe toată lumea. În al doilea rând, dacă lași hate-ul să te afecteze și să intre în viața ta, o să-ți mănânce zilele și nervii și o să ajungi într-un punct în care o să te frustrezi atât de mult încât o să-ți faci niște rău iremediabil. Și eu am primit atât de mult hate la un moment dat. Perioada Shatra Benz?
Logic, ok. Încât mi-am dat seama că, efectiv, nu trebuie să mă consum. Oricine îmi zice ceva urât, bloc, nici nu stăm la discuții. Și, în cazul în care observ că este cineva care înțelege, dar nu prea înțelege, încerc să-i fac un bine și să vorbesc cu el. Dacă văd că n-am cu cine să vorbesc, Zi și mie, cum a fost judecata apariția ta de la șef, că era inevitabil să nu vorbim despre chestia asta. Părul roz, unghiile făcute, sprânceana vopsită. Zi și mie, de ce ai făcut chestiile alea și cum au fost primite? Pentru că unii oameni poate n-au înțeles, frate, efectiv, n-au înțeles. bă, fii antenă. Eu ascult K-pop de vreo 5-6 ani. Ok. Și pe mine m-au influențat foarte mult, gen niște artiști din Coreea. Și de acolo am început să-mi iau culori, nebunie, culori, treaba cu culorile, în păr, în whatever, gen. Cum am fost judecat? N-am fost judecat. Am fost privit, am fost luat ca atare, ca un personaj. Ok, el e artist, e kid, Da, nu-i astea niciun sunt fel de- semnături de imagine, frate. Cine le înțelege și cine înțelege că trebuie să judeci dincolo de aparențe, sau că nu trebuie să judeci, pardon, că trebuie să gândești dincolo de aparențe, bine. Cine nu, să fie sănătos, adică Muzică sau bucătărie? muzică și bucătărie. Rapid, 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 un smash or pass, Andra Mihail. Smash. Smash or pass, Irina Fodor. Smash. Elena, smash or pass. Nu mă bag peste Ricky. Cum e să fii vedetă? Au! Nu te-a întrebat maică ta acum nu are probleme când te vede că ești la televizor? Ce faci, mă, mamă? Nu, chiar îi place foarte mult, știi? Și e tot timpul pe Google acolo, caută în continuu Andra Mihail să vadă ce mai Dar apare. chiar, ce mă, mai... ce apare dacă îți căutăm numele pe Google? Păi să știi că apar numai lucruri bune. Zici tu. Surprinzător, dar apar numai lucruri bune, da. Ai avut hate? Da, mult. Cum l-ai gestionat? Uite așa cu nu mă interesează. Nici undeva acolo în interiorul tău Deloc, un absolut, 1 la absolut 100. Smash or pass, Matias. Smash. Ricky. Pas. Borleanu. Smash. Florin Reveș. Smash. Fantezia mămicilor. Băi, e de luat acasă, Florin. E de luat acasă, Florin. Super jur. băiat. Să prindem o domnișoară în habitatul ei natural. Trebuie să apărem și noi? Vrei să apărem și noi? Sigur, cum să nu? Și cum trebuie să stea un băiat la poză ca să fie bine, ca să nu... bot. Cum? Ce-a făcut? Zi-mi și mie cum ești în seara asta la Caio, care e treaba? De ce all black? Așa am fost rugate de către mireasă, ea să fie albă și noi toate în negru. E mai important unde ieșim sau cu cine ieșim? Cu cine, logic? Cu cine ieșim? Mereu cu fetele sau mai merge și mixt așa? Momentan cu fetele, că suntem singure toate. Vorbiți de obicei și pe story, adică dacă ai o problemă, dacă ți s-a întâmplat ceva. Nu sunt genul, că nu sunt influencer. Ce faceți, băi? Băi nebunilor! Ce dragi aveți pe voi? Fii atent, vreau să te întreb ce părere ai despre încălzirea globală. Sunt complet de acord, este un subiect foarte important în momentul de față. Din punct de vedere legal ar trebui adoptate foarte multe reglementări pe această temă, dar atât, asta va fi ultimul cuvânt care vă voi spune despre încălzirea globală. Salvați balenele. Rest in peace, pinguin, frate. Rest in peace. Rest in Exact. Bine rău, ne place când vedem oameni îmbrăcați super bine și nu putem să nu întrebăm care e treaba și cât contează pentru ei hainele. Contează foarte mult, de mic îmi plac hainele, adică îmi place mult să-mi iau haine. Dă-le și fetelor un sfat. Deci dacă nu e auriu un picior, ce culoare trebuie să fie? Poate fi și argintiu, depinde cum accesorizezi restul ținutei. Cât e de greu să fii o femeie frumoasă în 2021? Nu este foarte greu, atâta timp cât nu te uiți la ce spune lumea și nu ții cont și te simți tu bine cu propria persoană. Asta e culoarea ta naturală? Nu, de-abia m-am vopsit. Abia te-ai... Păi asta zic. Dar voi de ce aveți chestia asta când ați ieșit prima dată după ce v-ați vopsit sau v-ați tuns? Neapărat aveți chestia asta. Auzi, tu n-ai observat că eu m-am vopsit? Sau m-am tuns? Păi te simți atacat așa oarecum dacă nu vede tipul că... Adică dacă nu-ți spune și el nimic, nu știu, îți stă mai bine sau te-ai vopsit sau ți-ai făcut ceva, știi? E de parcă ai dat 10 milioane pe vopsit degeaba, știi? 10 milioane un vopsit. Băieți, atenție, deci ca să ne înțelegem, 1000 de lei un vopsit. Toate astea ca să primești replica tatăl tău a fost terorist pentru că tu ești bombă.
a apărut whisky-ul. Dacă beau mult nu înseamnă că sunt și deștept. Cred că orice persoană normală ar zice în Scoția. Așa în zic. Rusia, Marea Britanie, exact, vreau Irlanda exact. de Nord, Ai Regatul... nimerit, Irlanda. Băi, tu ai salvat echipa. Tu și la Pitita era ăla de scuipa Blonda ultimul. supremă, el e blonda supremă. Ăsta scuipa ultimul la Pitita. Era 1, 2, 3 pentru Era toată turma. Da. Hai să fie bine. La mulți ani! Bun, ziceți-mi și mie cât v-a luat în seara asta să vă gândiți la outfit-uri, la cum să arate totul, la care e treaba. La mine foarte puțin m-a ajutat iubitul meu. Opa, un băiat care se implică în vestimentația iubite. Și dacă ești așa mai deșucheată cu... Cu ce? Au! Nu e deșucheată, asta zic. Aia zic, dar dacă ești mai deșucheată, cu fusta mai Dacă scurtă... sunt cu el, e foarte bine, dar și în general, Nu el e- nu are încredere în mine. Ok, deci nu e gelos. Nu e. Și la tine? Măi, m-am enervat puțin înainte să vin, dar e ok. Până la urmă m-am hotărât destul de repede pentru că eram în criză de timp și aia a fost. Hai! Dacă ai fi personajul central al unei cărți, dacă un băiat ar scrie despre tine... Întrebai pe ea, nu pe mine. Păi lasă, că acum am intrat pe filieră că... Depinde ce scrie, De bine, de rău nu mai contează acum. Important e că a scris, nu? Important e că... Înseamnă că a fost de menținut undeva. O muză nu moare niciodată, să știi. Da. Exact, dacă un scriitor s-a îndrăgostit de tine, nu o să mor niciodată. Puneți asta pe Instagram la descriere. Pune, Yankee, ha? care e cel mai mare clișeu pe care l-ai pus ca descriere la o poză de pe Instagram? Că voi, fetele, uneori aveți niște clișee. Wind in the air, salt in my hair, de-astea? Da, nu știu, consum, dar nu mă consumă. Au, nu! Vreau $1.000.000, dar să nu mai deschizi niciodată Instagram-ul și să ți-l dezinstalezi, sau $10 de fiecare dată când îl deschizi. $10 de fiecare dată când îl deschid. Ies mai bine decât cu milionul. Ok? Atentă, €1.000.000 ca să nu mai deschizi nicio rețea socială niciodată, sau $10? Accept. Nu cred! Normal. Sau $10 de fiecare dată când o deschizi. Hai! Vezi? Păi da, deci așa ești grăbită, așa ești grăbită tot timpul. Da, de fel, de Ok. la zodie mi se trage. Ce zodie? Gemeni. Aaaa! Nu are reacția asta. Acum se explică și luna iunie care e bipolară, nu mai zicem, nu mai zicem. Da. Ok, deci ce alegem? Aleg €1.000.000, știi de ce? Pentru că și dacă le închid pe toate o să-mi fie mai benefic. Întâmplări ciudate și o minune te-au adus. 10. Ai avea de ales între a câștiga $1.000.000, dar să nu mai înjuri niciodată, bă, niciodată. Sau $10 de fiecare dată când înjuri. Ce ai, pentru ce ai opta? Pentru $10 atunci când înjur. $10 de fiecare dată când înjur, clar. Crezi că erai milionar până acum? Clar. La ce prieteni am care mă enervează în continuu? Prietenii ăștia. A zice milionul, sincer, că îl investesc eu după. Zi și mie, how much is your outfit în seara asta la Caio? Deci tricou de la Cavalli 12 milioane, Ok, blugi 36 de milioane de la Discord ok. și Versace 30 de milioane. Ăștia stea, Chain Reaction aia noi, nu? Nu, da, ăia nu, Da, ăia nu. ok, modelul V2-ul. Și ăsta? Că... Țicul de la Versace la Uriu, Ok, dar nu e din aur social, adică e pur și simplu de la firma. ok. Cât? Da. 25. Deci omul e Versace aproape din cap până în picioare, mă. Și mie, Adidas și Cristian Louboutin? Da, Cât? 60 de bețe. 60 de bețe? Da, Bine, 60. bine. Pantalonii? Ăștia sunt 500 de lei, ceva de genul. Nu sunt scumpi, mi-au plăcut mie. Ok, da, arată foarte bine. Mersi, tricou 16 bețe. Ok, și Vanshi, ceasul? Ăsta e mai vechi, l-am de ceva timp. Nu știu cât Rolex? Nu, e primit de la bunicul meu de vreo 10 ani, l-are ceva de genul. Ok. Cred că a costat vreo câteva mii pe timpul lui. Le Da, ve- asta e o brățară din aur. Asta e un... Tenis? Da, Ok. e stil Cartier, e făcută din aur. Ok. Și asta e un leve. Cât? Asta e vreo 15 bețe, nu știu ceva Ok, de genul. și la gât? La gât, din aur. Din aur albastru. Ok, și ochelarii Dolce? Dolce.
12 bețe, ceva de genul. E bine, mă, îți mulțumim frumos. Să fii cool în continuare, să ai o seară extraordinară. Așa, păi Bal- am dat și Balenciaga Triple S-uri, Ok. cred că în jur de 800. Da. Pantalonii Palm Angels 350. Tricoul Economonit, cred că 250 sau 300, nu mai ținte. Cam 1200 de lei, pe acolo e. Nu? Da, cred. Da. L-am luat acum 2 ani, nu știu. Ok. Hanoraku 400. Palm Angels. Da, Palm Angels. Și tot jewelry-ul astea sunt toate primite, deci sunt fără preț, n-au valoare. Da, Adidas și Gucci, clar. Niște Gucci Ace-uri, probabil au fost 500 de euro. Ok. Niște blugi Squared, ăștia să fi fost 350, 400, cam așa. Ok. O curea Ferragamo. Ok. Salvatore Ferragamo ca milionari, cum ar zice normal. Black Matias. Ok. Trebuie să fie tot așa, 350. Am un tricou de la Carl. Da. Ăsta cred că e 150, nu sunt sigur. Da, 5-600 de lei pe Da, acolo. cam așa ceva. Geaca? Geaca e doar Zara. Geaca m-am asortat. Sunt sigur că de mine v-ați plictisit, așa că o să las imaginile să vorbească de la sine. Ăsta e Caio, ăștia sunt oamenii noștri, am avut parte de emoție, am avut parte de cele mai tari interviuri și mai ales am avut parte de distracție ca în fiecare săptămână. Vă așteptăm pe canalul nostru de YouTube, Caio Club, vă așteptăm pe TikTok, pe Instagram, pe Facebook și pe toate rețelele sociale, dar mai ales aici, Șoseaua Nordului numărul 1. Eu am fost Sabin, ăsta a fost episodul 3 din Caio Nights, vă pupăm, pa!